Am revenit cu un nou episod. Știți că am făcut prima parte, acum o să fac partea a doua din Minecraft Extreme. Nu o să uit titlul ăsta în viață, în vieți. Nu o să uit titlul ăsta în vieți. Haide, dacă suntem curajos să luăm moi asta. Pui mai când am nevoie de ăsta. Și când e noapte. Și spawnează ele când e noapte. Un porc, nu vreau. Heurul porc. Acum ești extra pentru că sunt lângă mine. Și mie acum îmi trebuie rămâna de frică. Da, fac. Pentru că ei n-a făcut bine. Mi-e foame, da, un adevărat supraviețuitor din Minecraft Extreme. Nu. Nu e foame. Am stomac de fier. Fier, bă, nene, bă. Bă, tu spar, bă, tu bă, nene, mă, bă, vă și pe zombie ăștia, bă. Bă, nene, mă, uite un schelet a zombie. Mă, cât stă lama aia acolo, că m-a enervat destul. Ha? Ha? Vine ceva. E bine. Poate, uitați. Că pot eu să intru, dacă nu putem să intru. Ca un leu. Ce dracu. M-a speriat. Mă, cu încerc eu că fac de propriu pește. Hai mă bine, spar cu casei. Da, mă, ești, mă. Ce ăsta? Păi aici poate să intră ăștia, stai că-și fac eu-și macară, ară, aile, mășcărie. Gata, ați văzut. Ești un fraier adevărat. Nu trebuie să pune mâncare. Știi că trebuie să mănânc. Puia cruda, nu știu ce e puia cruda, până la Hunger. Îmi vine să înjuri. Chiar îmi vine să înjur, frate. Mi se pare că o să mi se închide filmarea singur. Gata. Pentru că n-am josut pui degeaba. Da, și de mustă să pune. Că cine știe. Bă, sabia, am uitat de ea. Gata. Vine cineva? E bine. Mă asculte pe ceau. Care l-avem. Scheleți. Nope. Da, se face. Zombie mic. Uitați-l, vedeți? Era un mic. Prima noapte horrorizată. Horrorizată, ce cuvânt. Faci cuvântul. Mă, poate tua. Părțile alea au fost așa. Da, că n-au vrut să facă asta e. Extrem, n-am leptat ceva. Leptat. N-are spre să iei bine aici.
Să mă duc repede ca să... Da, mă bine, hai să stăm în casă, că o să... Mă duc că vreau să mănânc ăsta. Fomistule, naibii. La picioaca, mănânc carne de zombie. De foame, de foame, de foame, de foame, de foame, de foame, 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 o foame. Unde? Avem companiile normale. Mi-e place mai mult din lume copanele cu pielița aia bună și gustoasă. N-am gustat de copac în altul. Până la urmă am putut să facem casa din Minecraft Extreme. Da, foarte bine. N-am avut griji pentru această casă. Știam că o să pot să fac. N-am lemn deloc. Da, e foarte bine. Asta nu știu cu asta, că n-am văzut că când eram mici. Așa, bine, gustos. Și o să mă vă zic ceva. Vă zic cel mai prost canal din lume. Robert Acasandrei. Nu Robert Acasandrei. Andrei. Scrieți Andrei. Și bară despărțit. Robert despărțit Acasan legat Drei. Așa să scrieți. Nu pot să vă las link, că nu știu cum. Sabie aici. Și link-ul, dacă vreți să știți care este, ce din stânga. Îmi bag cioaca, n-am lemn. Cred că o să închid și episodul acesta acum. Pa, pa.